Salut și bun venit la un nou videoblog al Incasens. Avem ceva activitate pentru vlogul de astăzi și anume aplicarea foliei pe E-Class-ul Coupe din imagine, o mașină de care mulți aplicatori se feresc pentru că din punctul nostru de vedere e cea mai grea la montajul de folie, fie la poziție, fie la demontare. Marian e deja pe treabă. Salut, Marin! Salut, salut! Deși geamurile sunt mici, sunt foarte greu de demontat. Iar dacă vrei să pui folia la poziție, au un mod ciudat în care se deschid în formă de S și la fel te încurcă chestia asta. Dar nu-i nimic, îi vom da de cap. După care acesta 5. După care avem Loganul. Asta vom pune folie față spate. Alex a făcut geamul deja, trebuie să mă ocup de lunetă și ar voi întrerupe filmarea pentru asta. Sau probabil mă va filma Alex dacă termină înainte. Dacă mă vedeți, eu sunt în E-Class acum. E bancheta rabatată, sunt jumătate în portbagaj. Urmează să-i pun folia pe luneta spate. Mariana la geamul de jos. Cele față sunt făcute. Cam ăsta e sistemul. Nu știu dacă vă dați seama exact. Eu acum trebuie să curăț și o să aplic folie. Mă apuc de treabă, nu știu dacă aveți ce vede aici, așa că o să lupesc pentru moment și să vă arăt rezultatul final. Take it back, it's mean, it's black, you knocked me down to tears. Salut, Robert! El e prietenul nostru, Robert! Cot! Vreau o mașină în Cesc. Asta e mașina lui. În Golf Cesta, mă, 2-1. Da, da. Golf. Nu, nu? Un lucru cu care trebuie să spun că am pus folie acum 2 sau 3 ani. Ceva la gen. Ce? Nu am niciun fel de defect. La toată bătrânii mașini. O băbăciune urâtă. S-a decolorat mașina. A plecat mai toate mașinile pe care le-am avut astăzi. A mai rămas Loganul. Cred că trebuie să-i mai punem folie pe faruri. Geamul de spate și cele de față sunt făcute. Trebuie să-i aplic o folie de protecție pe faruri. Și BMW-ul lui Ghiță, Ghiță prietenul nostru, care și-a făcut poliș singur. Salut, Ghiță! Salut, salut! Și acum își polișează stopurile. La indicațiile noastre și-a polișat singur farurile, asta e rezultatul. Eu zic că e foarte bun pentru prima oară când face treaba asta. Suficient pentru astăzi, am avut ceva activitate și cea pe care ați văzut-o, am avut și ce n-am putut filma. Bun, o să închei, dar nu înainte de a lămuri un aspect.
aș vrea să răspund întrebării pe care o primim cel mai des. Bine, a doua cea mai des întâlnită întrebare, prima fiind, o puneți pe afară? A doua cea mai des întâlnită întrebare, cum spuneam, este legată de preț. Cât mă costă pentru mașina mea? Bun, trebuie să știți că prețul nu este influențat de modelul mașinii pe care îl aveți, de marca mașinii, ci prețul este influențat de gama foliei pe care o veți alege. Avem folii care doar colorează geamul și asigură un minim de protecție și folii care asigură într-adevăr un confort termic sporit. Acum primesc des reacții ca domnule, am un Logan, nu am un S-Class. Dacă eu aș avea un Logan ca mașină de zi cu zi și un S-Class în garaj pe care l-aș scoate doar în weekend, eu aș pune folia de cea mai bună calitate pe Logan, pentru că aia e mașina cu care mă deplasez zilnic și aia e mașina în care vreau să am un confort termic. Ar fi păcat să pun o folie bună pe un S-Class care stă în garaj și să mă chinui și să transpir zi de zi într-un Logan. Așa aș face eu, asta e modul în care gândesc eu, că trebuie să-ți alegi folia, folia o alegi pentru confortul tău în primul rând și mai mult de atât pentru confortul copiilor dacă ai și nu pentru cum dă pe mașină, pentru că e S-Class și trebuie să pun o folie scumpă, nu, ăștia sunt factori total diferiți și nu ar trebui să vă influențeze factorul ăsta, ci nivelul de confort pe care doriți să vi-l asigurați. Aici e diferența de preț. Dacă doriți un confort sporit, optați pentru ceva de calitate. Dacă doriți, în schimb, doar să colorați geamul, atunci foliile din gamele ieftine sunt potrivite. Cam așa văd eu lucrurile legate de alegerea folii. Vă mulțumesc că m-ați urmărit. Țineți aproape pentru cât urmează noi vloguri interesante. Avem mașini pe care vom pune culori deosebite. Vă mulțumesc totodată că v-ați abonat, dacă nu v-ați făcut-o deja, nu uitați să o faceți. Și aș aprecia foarte mult și un share. Până data viitoare, vă pup și numai bine!